Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă, cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere sau prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În afară de faptul că este gratuit, în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce trebuie voi să știți sau care este energia voastră, ce este important de știut. E interesant ce avem noi aici. Avem pe cineva ori văduv, ori văduvă, nu e obligatoriu, fiind o lectură generală, și avem o călătorie. Dragii mei, s-ar putea ca unii dintre voi să vă simțiți destul de singurei, de căzuți. De ce? Pentru că e posibil într-adevăr să treceți printr-un moment destul de greu, în care simțiți parcă că nu aveți sprijin. E o lipsă de motivare, aș spune. Poate că trebuie să faceți o călătorie și asta vă poate da starea asta destul de anxioasă. Călătoria în acest context, aș zice că știu, parcă ar fi ca o corvoadă pentru voi acest drum. Pe de altă parte, eu aș mai spune un lucru, ideea asta de văduvie, că ea poate să existe, posibil, nu pentru toată lumea, dar această carte mi indică destul de des o retragere. Faptul că voi tocmai ați încheiat posibil un capitol din viața voastră, faptul că cumva ceva v-a maturizat sau pur și simplu sunteți într-o perioadă în care aveți anumite rezerve, sunteți mult mai reflectivi vis-a-vis de viață, iar călătoria în acest context vorbește totuși de mișcare, de schimbare, poate de trecerea dintr-o etapă în alta sau, cum am mai spus, o călătorie propriu-zisă. Acum, voi cu siguranță veți lăsa ceva în urmă și veți porni într-o nouă etapă în viața voastră. Nu este neapărat o energie de stagnare, ci mai degrabă aș spune de o perioadă de tranziție. Pentru că înainte de a merge mai departe, există această perioadă în care voi reflexionați, vă detașați de ceva ce, din păcate sau din fericire, acum voi adaptați, nu mai are loc în viața voastră. De asemenea, din câte vedem aici, văduva este statică, iar călătoria este dinamică. Asta ce ne spune? Că ați stat suficient pe loc. E momentul să vă schimbați mentalitatea, e momentul să mergeți mai departe, pentru că această călătorie nu trebuie să fie neapărat una fizică. Ne poate vorbi tocmai de această schimbare, de modul în care voi gândiți. Poate că s-a încheiat o relație, poate că s-a încheiat o situație, dar una se deschide în fața voastră și poate vorbi de asemenea și de o mutare la propriu, de un nou drum profesional sau pur și simplu ieșirea dintr-o perioadă în care ați stat foarte mult singuri, foarte mult timp izolați. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 27 iulie 2 august. Atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem.
Ce avem aici? Avem un rege de cupe, avem un 5 de cupe, avem marele preot, judecata, se vede energia, să știți. Deci merg în tandem, ca să zic așa, și lucruri importante, mai ales pe partea de relații pentru cei singuri. Eu spune că chiar și, în special și pe partea banilor. Dar, haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, regele de cupe pentru dragii mei din balanță, săptămâna 27 iulie, 2 august. Clarificăm 5 de cupe, te rog. Cinci de cupe, te rog. Clarificăm marele preot. Da, și se pare într-adevăr că schimbarea se face pe o schimbare importantă pe relație. Clarificăm judecata, dar le vom discuta imediat. Deci s-a dus una la întorsura Buzăului. Doamne, cât de departe a fugit. Bun. Și mai avem surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem, dragii mei. Partea profesională, avem un rege de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Pe partea muncii, eu spune că există foarte mult echilibru intern, foarte multă înțelepciune, foarte mult calm și, ce este interesant, foarte multă diplomație. De unde provine? De la Steaua. Nu știu dacă zodia Vărsător, sau cum am mai spus, zodiile de apă, au o legătură în mod directă cu voi, poate pentru unii pe ascendent, poate vis-a-vis de alte energii. Cert este că Steaua în această situație ne vorbește de o perioadă destul de dificilă legată de muncă, prin care voi ați trecut și la un moment dat se pare că a apărut ceva mai bun. Poate că ați reușit să găsiți un job mai potrivit sau poate că ați reușit să implementați, să începeți să puneți la bătaie un anumit proiect care vă aduce o anumită satisfacție. Pe de altă parte, e posibil ca voi să vă fi recâștigat încrederea în propriile voastre forțe, în propriile voastre abilități, în ce știți voi să faceți mai bine. Și asta v-a ajutat poate să începeți un nou proiect la nivel personal sau să vă implicați în tot felul de activități care chiar vă plac cu adevărat. Tind să cred că cele două cărți îmi vorbesc în mod special de ideea asta de a fi de ajutor, de ideea de empatie, atât Steaua cât și acest rege de cupe. De ce? Pentru că în această săptămână, în afară de faptul că veți da dovadă de foarte mult calm, de foarte multă înțelepciune, de foarte multă diplomație, apare implicarea într-o anumită echipă, fie ea de muncă fizică sau de management, de consiliere. Aveți șansa ca voi să soluționați într-un mod foarte înțelept și foarte diplomatic un anumit conflict. De asemenea, regele de cupe vorbește de decizii echilibrate. Decizii echilibrate în ceea ce privește viața voastră profesională, vă ascultați intuiția, dar de asemenea ascultați și rațiunea. Pe de altă parte, dacă nu sunteți voi și nu vă regăsiți, există cineva care chiar vă poate ajuta ca ceva ce voi vă doriți, vă arată compasiune, vă arată empatie, e cineva care chiar vrea să vă sprijine în rezolvarea unei situații legate de muncă. Dacă vorbim de bănuți, aici avem un 10 de spade, avem un 6 de cupe, ambele duc la acest 5 de cupe. Un 5 de cupe care vorbește de posibile dezamăgiri financiare, pierderi posibil.
Dragilor, aș spune că voi aveți o dezamăgire financiară care provine din trecut și poate chiar din trecutul îndepărtat. Asta nu înseamnă că e neapărat o pierdere majoră. 5-ul ăsta de cupe e cumva rezultatul. Dar dacă vorbim de bani, el poate indica nemulțumire, regret, ceva ratat, o ofertă ratată, o oportunitate ratată sau pur și simplu faptul că lucrurile nu ies exact cum ați spera voi din punctul ăsta de vedere financiar sau vis-a-vis de o situație care implică banii. Dar, haideți să vedem de unde e buba, cu 10-ul ăsta de spade. A fost un capitol care se pare că s-a încheiat definitiv. Că voi ați sfârșit o colaborare cu cineva, că s-a sfârșit o sursă de venit, că s-a sfârșit în sfârșit, vai ce că în sfârșit, îmi cer scuze, în sfârșit s-a terminat o cheltuială care era destul de mare. Sau o perioadă foarte dificilă din punct de vedere financiar. Acum 6 de cupe e ca și cum aduce trecutul în ecuație. De ce? Pentru că banii care au legătură cu o situație veche, o persoană din trecut, o datorie, o promisiune, sau pur și simplu o nostalgie. Domne, acum nu știu câți ani de zile ce bine o duceam, că mă descurcam și aveam bani, dar aceasta e nostalgia trecutului. Și atunci, eu aș spune așa, ca o concluzie, în plan financiar, voi, dragilor din balanță, e posibil să simțiți o dezamăgire legată de o situație care își are originea în trecut, de faptul că un capitol se poate încheia, iar acest lucru desigur aduce un sentiment de regret, însă este ocazia oportună ca voi să mergeți mai departe. Acest 6 de cupe care vine după 10 de spade sugerează ideea asta că există tendința la voi de cumva de a privi prea mult înapoi și de a spune, dar dacă aș fi făcut altfel. Da? Iar 5-ul de cupe în această situație, să știți că vine și cu un avertisment de a nu rămâne blocați în aceste regrete. Da? Pentru că întreaga combinație de cărți, de fapt, vorbește foarte mult de procesarea unei experiențe financiare decât despre bani în sine. Da? Cumva mesajul este că acela că trebuie să accepti că un capitol s-a încheiat, dar nu lăsa regretul să-ți influențeze următoarele decizii financiare, mai ales că există potențial. Da? Sunt încă 2 cupe în picioare. Eu nu văd neapărat ca pe o pierdere inevitabilă, ci mai degrabă ca pe o lecție financiară. Pentru că această dezamăgire e posibil să fie de moment. Important pentru voi este să nu rămâneți ancorați în acest trecut legat de bani. Bun, mergem la partea relației, a cuplului. Avem Marele Preot, Zodia Taur. De unde provine el? De la Magician și Arcanul Major Moarte. Aici avem Zodia Taur, Scorpion și Gemeni pe relație. Dragilor, la voi e o combinație destul de interesantă. De ce? Pentru că, vedem, Marele Preot este de fapt rezultatul final. Un lucru bun de-al minteri, pentru că ne vorbește de stabilitate, de angajament, valori comune, faptul că unii dintre voi chiar puteți oficializa o relație sau pur și simplu să existe dorința asta foarte mare de a construi totuși ceva solid, să iasă ceva stabil din relația voastră. Acum, Magicianul, desigur, vine și el cu inițiativă, vine cu comunicare, vine cu puterea asta să creeze cumva o nouă realitate în relația voastră, dar Moartea vorbește despre transformări profunde. Transformări profunde și încheierea unei etape în relația voastră. Nu e neapărat, eu nu văd ca pe un sfârșit al relației în sine, ci mai degrabă ca pe sfârșitul unui mod vechi de a funcționa fiecare dintre voi în propria voastră relație. Apariția acestui arcan major Moarte aici îmi vorbește de
de faptul că relația voastră e posibil, dacă n-a trecut, încă să fie într-o perioadă de transformare importantă. Și această schimbare vă va aduce mult mai multă stabilitate, vă va aduce o reîntoarcere la valorile pe care le-ați avut poate la începutul relației, sau din contră, ideea asta că ce a fost, ce este vechi trebuie lăsat în urmă pentru ca relația să evolueze, să meargă înainte. Pentru că există dorință de a schimba lucrurile. Și există schimbare, nu doar dorința, aici ne arată schimbarea care are loc, închiderea unui anumit capitol din viața voastră de relație, iar Marele Preot, desigur, vine cu rezultatul acestei dorințe, acestei transformări, acestei schimbări. Asta înseamnă că relația voastră devine mai matură, mai bazată pe încredere, mai bazată pe valori comune. E posibil ca unii dintre voi care poate ați stat separați să vă mutați împreună, chiar să vă logodiți, să vă căsătoriți, de ce nu, să vă asumați într-un mod cât mai serios relația. Și asta nu pentru că dorința asta nu apare brusc, apare după această schimbare profundă. E ca și cum acest arcan major, moartea, creează condițiile alea necesare ca voi în sfârșit să vă stabilizați. E o combinație foarte puternică. Clar, relația voastră nu rămâne la fel ca înainte, din multe puncte de vedere. Orică acceptați această schimbare, orică e clar că voi ajungeți la un alt nivel, mult mai superior, de angajament, de maturitate până la urmă. Cei care sunteți singurei, la voi aici ce avem? Avem judecata. De unde provine? De la un 10 de bâte, un 4 de monede și un rege de monede. Zodii de pământ avem aici: Taur, Fecioară, Capricorn. Dragilor, la voi în această situație judecata îmi vorbește de o renaștere, de o eliberare. O eliberare de ceva din trecutul vostru care v-a apăsat destul de mult. Probabil că începeți să vă dați seama, să conștientizați că e momentul să faceți pace cu trecutul, poate, și în felul acesta să vă pregătiți de un nou capitol la nivel sentimental. De asemenea, îmi poate vorbi de reapariția unei persoane din trecut. Dar așa mesajul principal e acela de transformare, de înțelegere mult mai clară a lucrurilor. Ce îmi spune zecile de bâte? Îmi spune că ați traversat o perioadă în care ați dus destul de multe poveri, responsabilități sau chiar răni emoționale. 4 de monede îmi arată tendința voastră de a încerca oarecum să vă protejați, de a nu vă mai deschide atât de ușor în fața posibilelor oferte sentimentale, să le spunem așa. Cumva v-ați cam închis. V-ați cam închis în voi, ca să spunem așa, să nu cu dinții, ca oamenii să nu vadă ce simțiți, mai ales pe planul ăsta emoțional, sentimental. Totuși, regele de monede, să știți că vorbește de maturitate. Acum poate să fie o energie din trecut care revine cumva în viața voastră. E cineva sau e cineva nou care își dorește poate o relație serioasă. În general, regele și reginele ne vorbesc de o energie matură, echilibrată. Voi o să aveți clar parte de o trezire la nivel emoțional puternică, mai ales după o perioadă în care, cum am mai spus, ați purtat multe poveri și ați încercat așa să vă protejați voi inimioara, sufletelul. Dar se pare că sunteți pregătiți, din câte văd eu, sunteți pregătiți să priviți iubirea față în față. Acest rege de monede, să știți că nu este întâmplător și eu îi văd chiar o importanță. De ce? Pentru că
Această transformare, această clarificare nu duce către ceva superficial, ci către ceva mult mai palpabil, mult mai stabil, mult mai matur. Eu tind să intuitiv vă spun acest lucru. În această săptămână judecata aduce încheierea unui ciclu emoțional, în așa fel încât greutățile din trecut și toate mecanismele astea de asta mereu în defensivă, în apărare, încet încep să fie lăsate în urmă. Și în felul acesta se face loc unei noi etape, mult mai mature, mult mai stabile pe plan sentimental. Haideți să vedem și mai interesant. Surpriza săptămânii. Avem lumea dragilor. Există ceva care se va încheia. Categoric se va încheia un ciclu în viața voastră, o etapă din viața voastră. De unde provine? De la un 6 de spade, după o perioadă de tranziție, o perioadă în care ceva s-a schimbat în viața voastră, important. Mulți dintre voi poate ați reușit să vă vindecați, alții poate ați reușit să depășiți anumite obstacole, anumite perioade destul de dificile. Este 6 de spade, să știți că este cartea trecerii peste dificultăți, peste lucruri care v-au creat o stare mai proastă, nu au fost foarte benefice, să spunem, pentru voi, sau peste anumite tensiuni. E ca și cum se face tranziția, iar această tranziție duce la finalizarea unui capitol din viața voastră, unei etape din viața voastră. Pentru alții, 6 de spade, de asemenea, îmi indică o călătorie importantă, poate chiar peste granițe, care va aduce cu sine și finalizarea a ceva, a unei situații, a unei relații și anunță de fapt și pregătirea pentru ceva nou în viața voastră. Haideți să vedem ce ne spune oracolul șoaptele oceanului pentru voi, dragilor din Balanță, săptămâna 27 iulie 2 august. Care este mesajul pentru dragii mei din... Nu vrea. Sunt foarte cartifelate aceste cărți și sunt foarte, foarte mari. Uitați pe ele. Dar mie îmi plac și are niște mesaje interesante. Haideți să vedem mesajul pentru dragii mei din Balanță. Ia să vedem că avem aici câte sunt. 2. Bun. Ca și numere, să știți, foarte interesant. Avem de 2 ori 4, 6, 7, 10, 11, 46 și 47. Poate să rezoneze cu careva dintre voi. Ce ne spune primul mesaj? Cumva înfruntă-ți temerile. Așa, la prima traducere, ce ne spune acest mesaj? Spune să cauți acele modalități prin care voi să vă întăriți legătura nu doar cu Universul, cu spiritualitatea, cu divinitatea, dar și cu cei din jurul vostru. Ar trebui să vă păstrați liniștea, să fiți împăcați, având încredere în cine sunteți voi cu adevărat. De fapt, ce încearcă să ne spună acest mesaj nu vorbește neapărat despre frică în sensul că urmează ceva rău, nici pe departe, ci mai degrabă despre depășirea celor nesiguranțe pe care voi le simțiți în interiorul vostru. Așa că atunci când apar îndoiele, atunci când apar tot felul de temeri, de frici, soluția nu este să fugi de ele, ci să vă amintiți cine sunteți, care sunt valorile voastre și văd acest mesaj cu 2 îndemnuri foarte importante. 1.
să vă întăriți conexiunea cu Universul, divinitatea, dar și cu oamenii. Asta înseamnă să aveți mai multă încredere în intuiția voastră, în ce vă spune sufletul vostru, să nu vă izolați, și să încercați să acceptați ajutorul, sprijinul celor care chiar voi simțiți că vă vrea binele. Pe de altă parte, un alt îndemn este acela de a rămâne liniștiți, împăcați cu voi înșivă. Pentru că în momentul în care voi aveți această claritate vis-a-vis de propria voastră identitate, frica începe să-și piardă puterea. Și chiar pentru cei, desigur, care își doresc, ascultați lectura pentru august, pe care deja am publicat-o pe canal. O să vedeți, veți găsi multe răspunsuri acolo. Apropo de treaba asta cu curajul, cu propria identitate. Da? Deci nu lăsați frica să vă dicteze alegerile. Cu cât aveți mai multă încredere în voi și în drumul vostru, cu atât voi veți depăși mult mai ușor obstacolele și veți vedea mult mai clar direcția în care trebuie să mergeți. Acest al doilea mesaj ne vorbește foarte mult de conectare la sursă. Ce ne spune? Cumva să intri în interiorul tău pentru a descoperi de fapt ce este necesar să faci. Să creezi schimbarea de care tu ai nevoie pentru a atrage ceea ce tu îți dorești. De fapt, este un îndemn foarte simplu, pe care și eu de multe ori îl aduc în discuție aici pe canalul meu, acela că schimbarea de multe ori începe din interior, de la noi putere și nu din exterior. Și probabil că în această săptămână chiar despre asta este vorba. Pentru că de multe ori poate aveți tendința să așteptați ca viața sau ceilalți să se schimbe. Însă această carte spune exact invers. Dacă voi vă doriți un rezultat diferit, primul pas este ca voi să vă schimbați perspectiva, să vă schimbați modul de a acționa, de a gândi, pentru că trebuie să se schimbe în primul rând atitudinea voastră sau modul vostru de a acționa. Conectarea asta la sursă poate fi înțeleasă și ca o invitație de a vă reconecta la esența voastră, la intuiția voastră. Mai ales pentru cei care simțiți această conexiune cu divinitatea sau cu universul. Da? De asemenea, ce ne mai spune faptul că nu este suficient ca voi să vă doriți ceva, este nevoie și de ceva din interiorul vostru. Atunci când faceți alegerile să fiți cât mai conștienți că e nevoie poate de această schimbare. E nevoie ca voi să vă schimbați comportamentul față de o situație sau față de o persoană. Da? În felul acesta voi creați de fapt condițiile ca lucrurile să apară în viața voastră, să se schimbe. Da? E ca și cum ai zice, răspunsurile se află de fapt în interiorul vostru. Și fiți dispuși să faceți acele schimbări necesare pentru ca ceva într-adevăr să se schimbe în viața voastră. Asta depinde desigur de fiecare în parte. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această ultimă lună iulie. Ultima săptămână de fapt din iulie. Eu oricum vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni cu toții la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.